De ce credem în Dumnezeu? Este Dumnezeu o realitate pe care oamenii o percep sau o idee care s-a format în timp pentru a explica lumea? Este vorba despre o forță care influențează viața sau despre o nevoie profund umană de sens și control? Vom urmări cum apare ideea de Dumnezeu, cum se transformă de-a lungul timpului și de ce continuă să rămână prezentă în viața oamenilor. Capitolul 1. Cum începe totul? Ideea de Dumnezeu nu apare dintr-o dată și nu apare într-un singur loc. Oamenii au ajuns să creadă în Dumnezeu pentru că, mult timp, lumea a fost greu de înțeles. La început, oamenii nu știau de ce vine furtuna, de ce apare boala sau de ce moartea lovește fără avertisment. Nu aveau explicații și nu aveau control. În fața fricii și a necunoscutului a apărut nevoia de a crede că există o putere mai mare care pune ordine în lucruri. Dumnezeu devine astfel un răspuns simplu la întrebări complicate. Când nu înțelegi ce se întâmplă, e mai ușor să crezi că cineva vede totul și știe ce face. Credința oferă liniște acolo unde logica nu ajunge. Cu timpul, ideea de Dumnezeu începe să ofere și reguli. Le spune oamenilor ce este bine și ce este rău, cum să trăiască împreună și cum să se poarte unii cu alții. Credința ajută la organizarea comunităților și la stabilirea unor valori comune. Așa apare ideea de Dumnezeu, din nevoia oamenilor de explicații, de siguranță și de sens într-o lume care, fără ele, pare haotică. Acum că e clar de unde pornește ideea de Dumnezeu, putem merge mai departe și vedea cum s-a transformat de-a lungul timpului. Capitolul 2. Cum se schimbă ideea de Dumnezeu? Odată cu trecerea timpului, felul în care oamenii l-au înțeles pe Dumnezeu nu a rămas același. Pe măsură ce societățile au evoluat, s-a schimbat și rolul pe care Dumnezeu îl avea în viața oamenilor. În comunitățile vechi, Dumnezeu era văzut ca o forță care controla tot: vremea, recolta, boala, războaiele sau norocul. Când lucrurile mergeau prost, oamenii credeau că Dumnezeu este supărat. Când mergeau bine, credeau că au fost ajutați sau protejați. Cu timpul, apar religiile organizate, iar ideea de Dumnezeu începe să fie legată tot mai mult de reguli și morală. Dumnezeu nu mai este doar o putere care pedepsește sau răsplătește, ci devine un reper despre cum ar trebui să trăiască oamenii. Apar porunci, legi, tradiții și obiceiuri care dau ordine vieții de zi cu zi. Mai târziu, când știința începe să explice tot mai multe lucruri, rolul lui Dumnezeu nu dispare. Se schimbă din nou. Pentru mulți oameni, Dumnezeu nu mai este explicația pentru fenomenele naturale, ci un sprijin interior, o sursă de speranță și sens în momentele grele. Așa se schimbă ideea de Dumnezeu, nu prin dispariție, ci prin adaptare la vremuri și la nevoile oamenilor. Acum că am văzut cum s-a schimbat ideea de Dumnezeu de-a lungul timpului, rămâne o întrebare simplă. De ce continuă să fie prezentă și astăzi? Capitolul 3. De ce rămâne? Chiar dacă lumea s-a schimbat radical, ideea de Dumnezeu nu a dispărut. Nu pentru că oamenii nu ar avea alte explicații, ci pentru că anumite întrebări nu au dispărut niciodată. Oricât de mult ar avansa știința, oamenii se lovesc în continuare de limite clare: moartea, suferința, pierderea, frica de viitor. Sunt lucruri pe care nu le putem controla complet și pe care nu le putem explica pe deplin. În aceste momente, ideea de Dumnezeu rămâne un punct de sprijin. Pentru mulți oameni, Dumnezeu nu mai este o explicație pentru cum funcționează lumea, ci un răspuns la întrebarea de ce. De ce se întâmplă anumite lucruri? De ce viața este uneori nedreaptă? Aici, explicațiile raționale se opresc, iar credința începe. Ideea de Dumnezeu rămâne și pentru că este legată de identitate și tradiție. Oamenii cresc cu această idee în familie, în comunitate și în cultură. Ea devine parte din cine sunt, nu doar din ce cred. Astfel, Dumnezeu nu rămâne pentru că este impus, ci pentru că răspunde unor nevoi care nu dispar: nevoia de sens,
de speranță și de stabilitate într-o lume imprevizibilă. Am urmărit de unde pornește această idee, cum se schimbă în timp și de ce continuă să existe. De aici putem ajunge la o concluzie clară. Concluzie: ideea de Dumnezeu apare, se schimbă și rămâne pentru că răspunde unor nevoi umane care nu dispar. Sens, siguranță și explicații atunci când lumea nu poate fi controlată sau înțeleasă pe deplin. Tu crezi în Dumnezeu? Sau vezi credința ca pe o nevoie umană? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.